Hello. Unde merge? Serbia, Bosnia, Croația, Muntenegru, Albania, Grecia, Bulgaria și înapoi în România. Ok. Salutare lume faină și bine ați venit aici pe canalul nostru, pe Lucifer Videographer. Astăzi este o zi de 14 iunie și ne facem plecarea spre următoarea noastră tură moto. Acum ieșim din oraș cu greu, plecăm din Arad, România, spre sud, undeva prin Balcani. În teorie va fi o tură de aproximativ 2 săptămâni bune. Trebuia să fim plecați deja de 2 zile, dar ne-am decalat puțin. Planul inițial era să plecăm spre Macedonia, prin Serbia și să ajungem undeva în Albania, dar din păcate în următoarele 3 zile vin ploi și furtuni în acea zonă. Așa că modificăm puțin traseul și o luăm spre Bosnia, unde avem prima noastră rezervare făcută. Avem până acolo aproximativ 300 de kilometri buni de făcut astăzi, cred că în jur de 330. Vremea pare să țină cu noi, așa că rămâneți în continuare aici pe canal cu noi și haideți să ne vedem de drum. Ne-am făcut ieșirea din oraș, iar acum ne îndreptăm spre granița dintre România și Serbia. Partea interesantă la această tură moto este că ne-am lăsat cortul și tot ce ține de camping acasă, în speranța că în aceste țări balcanice o să găsim cazare la prețuri modice, undeva maxim 30 de euro pe noapte, sperăm noi. Transalpul este în condiții bune acum tehnice. Am fost recent la service, la reprezentanța CF Moto din Arad. Pe această cale doresc să-i mulțumesc lui Cristi și lui Tavi pentru tot ajutorul și pentru că m-au primit la ei. Am avut posibilitatea să fac această revizie înainte de a pleca. Am ținut neapărat să înlocuiesc rulmenții de pe spate. Cele 3 bucăți am pus de la marca Turmax, apoi am înlocuit din nou uleiul, am pus Eneos 10W40 sintetic. Acest ulei folosesc din 2019 și am parcurs deja aproximativ 60.000 de kilometri, sunt foarte mulțumit. De asemenea, am înlocuit filtrul de aer, dacă deja tot am făcut această procedură și era motocicleta desfăcută, dat jos rezervorul. De asemenea, am înlocuit din nou o-ringurile dintre cilindri, au fost înlocuiți anul trecut, dar atunci nu am pus original și se pare că ceva nu a fost în regulă, a început din nou să picure. Iar acum am comandat o-ringurile originale, 40 de lei, 2 bucăți, este tot în regulă și cu ocazia asta am înlocuit și antigelul, am pus de la Motul varianta gata amestecată. Deci, prin urmare, Transalpul este gata de drum, e indicat să facem aceste revizii și verificări înainte de o tură de 3, 4, 5 mii de kilometri, așa că să-i dăm bătaie. Avem peste 70 de kilometri făcuți și e timpul să ne oprim aici înainte de graniță, să luăm ceva, un suc, ceva de ronțăit, un corn, că ne este puțin foame. Am ajuns la vama din Lunga, nu este nimeni, doar noi. Bună ziua! Figurează fiertul în 2017, nu? Da, știu. Da, am învățat deja cu el, numai nu toată lumea îl cere. Majoritatea îl cere. Da, da, da. Mai ales la frontieră. Mulțumim frumos. Nu m-a permis acum. Sau lasă că poate mai avem nevoie.
Asta a fost cu partea română, iar acum mergem la cea sârbă. Să vedem dacă mai au și ei nevoie de permisul meu sau nu. Hello. Unde merge? Serbia, Bosnia, Croația, Muntenegru, Albania, Grecia, Bulgaria și înapoi în România. Ok. Bun, gata, suntem în Serbia. Din păcate încă nu am găsit nimic de mâncare. Deci trebuie să ne oprim undeva, nu știm unde, și să luăm ceva. Veșnica mea problemă cu permisul, l-am pierdut în 2017 pe Transfăgărășan, când am pierdut tot portofelul, cu bani, cu acte, buletin, permis, tot. Și de atunci am probleme de fiecare dată când trec granița, mi se cere permisul. Se lucrează la drum, avem aici un mic blocaj, semafor. Gata, și-a dea drumul, putem continua, înainta. Foarte bine că lucrează băieții, pregătesc terenul pentru asfaltare, să fie pregătit pentru asfaltul proaspăt, nou-nouț. Am oprit într-un final în Serbia, nici nu știu pe unde suntem, oricum avem făcuți 130 de km de când am plecat de acasă și am oprit să luăm, cum ar veni, micul dejun, de fapt, un fel de cină la noi deja, prânz, nici nu știu ce îi. Am găsit ceva salam cu pâinică, o cola, așa, pe stilul nostru clasic. Ne-am pus din nou în mișcare, ne continuăm drumul. Chiar dacă a fost o masă sărăcăcioasă, să spunem, doar salam cu pâine, a fost foarte gustos și ni s-a umplut mațul. Probabil că ați observat deja, avem o nouă jucărie în familie. Este vorba de Action Cam 3 de la DJI. L-am cumpărat acum în ultimul moment, înainte să plecăm. Astăzi fiind miercuri, l-am comandat luni și mi-a ajuns marți. Drept urmare, încă nu am apucat să-i fac teste și sunetul care a fost până acum era puțin distorsionat, dar sper pe când auziți voi la montaj să fie deja remediat cât de cât măcar. Este varianta standard, nu adventure, pentru că nu am mai găsit pe stoc. Din primele mișcări care am făcut cu ea, mi se pare o cameră foarte faină. Vedem cum se comportă în această tură și dacă sunt mulțumit în continuare, probabil că voi face tot posibilul să mai achiziționez încă una până în toamnă, dar rămâne de văzut. Încă suntem în Serbia și am ajuns pe ziua de astăzi la jumătatea traseului. Avem parcurs 170 de kilometri și mai avem încă o dată atâta până la cazarea noastră din Bosnia. Și asta este intrarea în Novi Sad. Bun, haideți că oprim în șelul ăsta, aici la terasă. Am intrat într-o zonă faină împădurită. Din câte văd pe hartă, cred că mergem spre Fruška Gora Park sau National Park. Și atâta de bine răcoare e aici, de la 26-27 de grade și soare, am ajuns la 22 de grade și umbră. Și curbe și nu mai e plictisitor, e atâta de fain. E altceva, domnule, pe aici. Nu-s mașini, nu e aglomerat. Ne plimbăm frumos cu 50, 60, 70 la oră. O adevărată plăcere. Sperăm să nu se transforme într-un peisaj de ploaie, că mai avem de mers cu 110 km astăzi. Dar ce peisaj interesant. Nu pare așa grav, nu par nori de ploaie. S-a făcut puțin
neasfaltat, un pic de pietriș, cum s-ar spune gravel road. Hai că nu-i rău. Lucrează, se pregătește probabil pentru asfaltare, se curăță marginea drumului. Așteptăm aici că se lucrează la drum. Pun oamenii nisip. On the right. Ah. Mă bag pe urmele astea de mașină. Facem un pic de off-road. It's ok. Și după 290 de kilometri am ajuns la granița dintre Serbia și Bosnia-Herzegovina. Avem vreo 20 de mașini în fața noastră. Hello. Thank you. And now to the Bosnian side. Și acum trecem acest pod peste râul Drina și mergem la granița cu Bosnia. Hello. Na bun. Am plecat și de la granița, de la intrare din Bosnia. Totul chiar foarte, foarte lejer. Pe vremuri am mai avut probleme, ne-am mai luat la rost, la întrebări, dar uite că acum am decurs totul perfect. Oprim să mai bem o gură de cola și să ne întindem picioarele și gâtul. Un mic accident. Cu acest Mercedes. Am intrat acum în orășelul unde vom sta, în districtul Bricko, și mai avem 3 km până la cazarea noastră, care se numește, cred, The Sun Apartments. Chiar frumoasă zona și orășelul, cu apă, cu centru vechi, foarte drăguț. Bun. Am oprit în Peco la 600 de metri față de cazarea noastră. Vrem să-l umplem, să știm că e plin. 75.000 de kilometri, adică 175.000. Și aceasta este cazarea noastră. Avem propriul magazin și brutărie, patiserie. Și cred că avem aici o parcare tare faină, numai bună pentru noi. Camera 8, aici sus pe scări, la The Sun Apartments. Look, guys. Aici e foarte fain, pentru că pare totul nou și modern. Tu ce ai văzut? Sediu de poliție, ceva, arată acolo să nu faci fotografii, nu știu ce e acolo. Păi nu facem fotografii încolo, facem doar aici. Nu, mergem să ne despachetăm motorul și cam asta e cazarea. Și am plătit aici pentru noaptea aceasta, cu tot cu mini ciubuc, 25 de euro. Ar fi fost în mod normal, cred că vreo 23. Dar uitați-vă cât e de fain aici. Ce fain!
Bine ați venit în camera noastră. Frumos. Da, hai. Hai că ne instalăm și... Înainte să facem orice duș sau alte chestii, trebuie să mergem să găsim de mâncare. Și este la 2 km de aici o pizzerie. Sperăm să fie bună. Și atunci venim înapoi și încheiem ziua. Schimbare de plan, pentru că la locația de pizza nu am putut plăti cu cardul. În drumul nostru am găsit această locație cu burger. Hai să vedem ce găsim bun. Haideți! Pare un fel de carne ca la pleșcăviță cumva, nu-i aia autentică de burger, dar e bună. Suntem înapoi la cazare, de fapt e ora 10:30 deja. Suntem spălați, mâncați, îmbăiați, tot în regulă. Exact. Ne pregătim de stingere, dar am zis că trebuie să facem încheierea pe ziua de astăzi. A fost o zi nu foarte lungă, pentru că am avut 340 de kilometri, dar am plecat foarte târziu din Arad, la 12:30, și am ajuns în jur de 7 aici. Noi inițial trebuia să fim plecați deja de 2 zile și am vrut să mergem spre Bulgaria, Macedonia, Grecia. Albania, Grecia. Doar că azi dimineața am văzut că s-a schimbat radical prognoza meteo și în următoarele 3-4 zile va fi furtună, dar nu așa cum chiar n-am mai fost de mult în zona respectivă. Și atunci am luat hotărârea că în loc să stăm acasă 3-4 zile, am uitat și am văzut că pe partea de Serbia cu Croația, Bosnia, nu plouă și într-adevăr a fost o zi super faină. Mâine îs ceva șanse micuțe, dar nimic grav. O să mergem spre Banja Luka, adică rămânem pe nordul Bosniei, mai stăm o zi și abia după aia o să începem încet să coborâm spre coastă. Pentru că mâine e dezastru în partea de jos. Deci a la Bosniei. Dubrovnik, Naim, zona aia de acolo, Da. noi nici n-am văzut până acum pe aplicația de vreme O să caut. 60 și ceva de milimetri de apă. Noi, acum 2 ani, când am fost în Hunedoara și am prins 35 de milimetri, a fost inundate 2 județe, au spălat drumuri, au dispărut poduri și așa mai departe. La 60 de milimetri nici nu poți să imaginezi ce poate să se întâmple. Da, te crede lumea. Da, 67. 67. Nu se vede că am eu filtru de polarizare. Bun, deci cam asta e. Așa că dacă vreți un traseu din România spre Grecia, vă dăm noi, trebuie să treceți prin Bosnia, Croația, faceți o buclă de 1000 de kilometri. Nu ai nimic. Nu e nimic și nu e nimic. Oricum, episodul ăsta sper să vă fi plăcut, pentru că a fost mai mult un test. Am testat noua cameră de la DJI, am testat sistemul de microfon în cască. Un pic am dat greș pentru că mi-e la 2 cm de gură și am vorbit destul de tare. Am zis că nu mai verific, că sigur în regulă, și a fost puțin, cum ar veni spus, ars. A fost un pic clipping, dar cred că îl scot din editare. De fapt, când vă uitați la acest clip, deja vă dați seama dacă l-am făcut sau nu. Bine, cred că am vorbit mai mult ca niciodată. Ca de obicei. Ne vedem în episodul următor. Ciao la voi! Noapte bună! Nu uitați să vă abonați, să ne dați un like, un comment, ne ajută foarte mult. Să deveniți membru! Ciao! Ciao!